Păi am încălcat o groază de legi, am sfidat ordine și am comis și un pic de trădare. Oh, da, așa e, trădarea. Am uitat de trădare. Hei, nu contează, omule. Uită-te în jur. Mama ta ar fi foarte mândră de tine acum. Ai salvat viețile atâtor oameni și ai făcut-o în felul tău. Dar ai făcut și asta. Da, o să o rezolv cumva, scuze. Știi, chestiile astea fără gluten încep să-mi placă. Și? Acum ce o să facem? Oh, am putut. Marci? Bine, nu mă văd și nu vă aud, dar celelalte simțuri mi s-au ascuțit, așa că... Agent Sterling, îmi pare foarte rău pentru dramatism. Nu, nu-ți pare. Să-ți fi văzut fața când te-am săltat. N-am avut nicio față. N-am văzut pe nimeni mai speriat. Ați terminat? Totul va fi bine, Lance. Folosește-ți mânuța ca să deschizi încuietoarea. Puteți, vă rog, să-i luați aia de pe cap. Bine, pot să... Oh, hei, ce faceți? E vorba de trădare? Seri, ce se întâmplă de fapt? Ne-am dat seama că am greșit în privința ta. Reprezinți viitorul agenției și vrem să conduci o nouă echipă. O divizie mondială secretă. Iartă-mă că te întrerup. Nu vreau să conduc nimic. Dacă Walter nu e în echipă. Cred că vorbește cu Walter. Oh, da. Uneori el vorbește numele meu și eu numele lui, ca într-o echipă. Eu? Avem nevoie de oameni ca tine. Oameni care să ajute agenția să facă lucrurile diferit. Ce spui? O să avem nevoie de sclipici? Echipa ciudată? Echipa ciudată! Lansare anulată!